Bine v-am găsit din ciclu știri importante, dar care nu există pentru presa oficială din România. E vorba de un ordin emis de secretarul de stat SUA, Rubio, de a opri, de a suspenda asistența Statelor Unite ale Americii prin agenția de asistență, ia să vedem să nu greșim. Deci, Agenția SUA pentru Dezvoltare Internațională. Această agenție dă bani din partea SUA pentru asistență în diferite țări. De exemplu, uite să vă dau aici un exemplu, o țară beneficiară a acestei asistențe a fost Ucraina. Din 24 februarie 2022, SUA a dat 30 de miliarde de dolari, nu pentru înarmare, numai pentru asistență de sprijin pentru școli, asistență medicală, îngrijire urgență, deci cum ar veni asistență socială. Și apoi s-a mai dat 2,6 miliarde în asistență umanitară, 5 miliarde în asistență pentru dezvoltarea Kievului. Nu e numai Ucraina, sunt și alte state, au făcut excepție, ia uite, ne uităm aici, au fost exceptate. E vorba de sprijinul militar pentru Egipt și Israel. Deci, peste tot s-a oprit lucrul. Sigur că esența știrii constă în o suspendare a ajutorului, banilor, pentru Ucraina. Și putând să treacă și ca un fel de presiune asupra lui Zelenski să se așeze la masa negocierilor. Eu însă nu cred că aceasta este esența deciziei, ci faptul că Donald Trump e strâns la pungă. De fiecare dată când citeam despre banii trimiși, dați de Biden, așa, se așeza la masă, mai semna 100 de miliarde pentru Ucraina, apoi ieșea, își dezmorțea picioarele, că el e mai bătrân așa, se așeza, iar mai semna un ordin pentru Ucraina, iar de 100 de miliarde. Și mereu m-am întrebat, de unde bani? Că știm și noi. E o familie și la un moment dat ea hotărăște să ajute vecinul de peste drum, care și într-o lună dă, 10 milioane, după asta dă, 500 de mii și la un moment dat zice și nevasta, noi ce acum facem, că nu mai avem bani. Așa s-a întâmplat cu Statele Unite ale Americii. Deci face parte din această politică a lui Donald Trump de strângere a pungii, în paralel cu care e afacerea, dar e o politică dictată de marele probleme pe care le are America în materie de lucrări publice și o stopare a acestui aruncat al banilor pe fereastră. Și acum vine întrebarea. Dar noi de ce aruncăm cu banii pe fereastră? N-am zis acum, Doamne ferește, trebuie să ajutăm poporul ucrainean, e vecin, văd că Maia Sandu s-a dus la Kiev, mai are un pic și unește Republica Moldova cu Ucraina, dar totuși măcar cineva să vină în Parlament, uite, președintele sau premierul să spună, pe noi Ucraina ne costă atâta. Nu e nicio problemă, nu e nicio secret, uite, un fel de bilanț.
Pentru că eu mereu am spus ceva e în neregulă. Foarte frumos. Dăm bani, ajutăm, lasă la o parte faptul că nouă ni se reduce ratingul de către agențiile internaționale, că avem deficite uriașe, că trebuie să reducem acum personalul, foarte frumos, trebuie să facem reformă. Da, să vină totuși premierul și să ne spună: oameni buni, noi am cheltuit că ei, de același guvern din 2020 de februarie, atâția bani cu Ucraina, atâția la refugiați, atâția la ajutor militar, atâția la asistență, atâția la plicuri trimise lui Zelenski, și suma este aceasta, a fost luată de la, nu știu, poate că a fost luată de la vila lui Iohannis, și avem de gând să continuăm. Să știți că asta e, trebuie să strângem cureaua. Nu înțeleg de ce trebuie să fie ținut la secret, adică ținuți banii pe care noi îi dăm Ucrainei.